Violarea minorelor. Este vorba despre Alexandru Bălan alias Colo, youtuberul cu 850.000 de urmăritori. Acesta a postat o înregistrare șocantă în care vorbește despre fetele minore. După apariția imaginilor, Poliția București s-a autosesizat și investighează cazul. Iată înregistrarea care vă avertizăm că poate avea un puternic impact emoțional. Eu, dacă nu eram în nicio relație cu nimeni, adică dacă nu eram împreună cu iubita mea de 5 ani de zile, vă spun sincer, cât de sincer posibil, copilele de 15, de 16 ani, credeți-mă pe cuvânt. Dacă vezi una de 15 ani arată mai bine decât una de 30, ești nebun la cap. Mi se pare că femeile din ziua de astăzi, frate, mi se pare că sunt prea exagerate, știi? Și acum la liceu, bă, pe vremea mea când eram la liceu, nicio fată nu umblau cu pantaloni scurți, adică să se vadă bă, băiatule. Acum astea umblă, deci eu am văzut astăzi am văzut o fată, nu cred că era clasa a 11-a, a 11-a, a 10-a, a 11-a, nu știu dacă era, nu venea de la școală sau ceva, cred, dar vă spun sincer, cred că avea vreo 16 ani. I-am văzut toată sincer vă spun, mi-a plăcut. Relaxare